Disclaimer de la începutul clipului. Dacă și tu ești suveranist și crezi că Simion vrea binele acestei țări și nu aleargă după Ciolan, atunci dă direct dislike și nu te mai obosi să comentezi aiurea, pentru că toți cei care vor încerca să jignească vor fi blocați și nu vor putea comenta. Acum că am făcut aceste precizări, haideți să discutăm despre cele 1000 de fețe a lui Simion, un șarpe care nu știe prin ce găuri să mai intre ca să ajungă la electoratul lui Georgescu, că poate îl votează pe el să fie președintele lor. George Simion să își recunoască orientarea homosexuală. Același coleg susține că ați avea chiar o relație cu un bărbat și că ați fi șantajat pe linie de partid din cauza acestei presupuse legături. Și înainte să începem, știți voi cum stă treaba, apăsați pe like, abonați-vă la canal, ca algoritmul YouTube-ului să împingă acest clip cât mai în față și să ajungă și la alții, poate îi convingem de cine este Simion. Acum hai cu intro-ul și să înceapă clipul. Ca să aflăm care sunt cele 1000 de fețe ale lui Simion, o să împărțim acest clip pe episoade. Și primul episod este: Dragă Căline, te iubesc, dar trebuie să pleci. Sau poate nu. Ah, ce frumoasă e politica! Un loc în care prieteniile durează cât un story pe Instagram, iar loialitatea este mai volatilă decât prețul benzinei. Putem să avem litru la pompă 1 leu. Și cine altcineva să demonstreze acest lucru mai bine decât George Simion, maestrul schimbărilor de macaz? Să-l luăm pe Călin Georgescu. A fost pentru o perioadă scurtă vedeta suveraniștilor, profetul salvării naționale, omul care trebuia să ne scape de sistem. Simion l-a adus în partid cu surle și trâmbițe, exact ca pe un VIP la o petrecere exclusivistă. Totul părea să meargă bine până când brusc Simion și-a dat seama că ceva nu este atât de bine, iar că Georgescu nu mai este bun. Oare de ce? Nu putem ști exact, dar putem să ne imaginăm cum a fost. Căline, frate, ești prea suveranist. Nu putem speria lumea chiar atât de tare. Și uite așa, domnul Georgescu a fost tras pe linie moartă. Din marele gânditor, marele patriot și omul care era capabil să reformeze România, a ajuns brusc un outsider. Și eu nu vreau să fiu asociat cu atitudini antisemite. Simion l-a exclus din aur fără prea multe explicații, exact cum faci curățenie în lista de prieteni de pe Facebook când îți dai seama că aceștia nu-ți mai servesc intereselor. Dar stați puțin că telenovela nu se oprește aici. Oh, no! După ceva timp, același Simion, care îl dăduse afară pe Georgescu și îi luase toate meritele, s-a gândit că stai puțin, omul ăsta poate chiar este bun. Hai să-l susțin la prezidențiale. Susținerea pentru candidatul la prezidențiale în turul 2, Călin Georgescu, trebuie să fie una necondiționată, așa cum și el nu pune condiții în susținerea poporului român. Nu ne dorim nicio funcție, vom pune la dispoziție infrastructura noastră în secțiile de vot. Adică cum? Nu era el persoana non grata în aur? Nu era indezirabil? Păi, ba da, dar cine mai stă consecvent în politica românească? Așa că George Simion ne-a mai oferit un episod din saga Schimbările de direcție fără semnalizare. Un pas în față, 2 în spate, un piruet elegant și voilà. Fostul inamic devine din nou bun de promovat. Morala acestui prim episod: principiile sunt bune atâta timp cât sunt flexibile, iar ale lui Simion sunt mai flexibile decât un acrobat la Cirque du Soleil. Trecem la episodul Telenovela naționalistă. Dacă politica ar avea o categorie specială la premiile Oscar, George Simion și Diana Șoșoacă ar fi favoriți la cel mai dramatic duo al anului. And the winner is... Cei doi au început ca aliați de nădejde ai suveranismului, gata să salveze România de forțele oculte. Dar, cum se întâmplă în toate telenovelele bune, prietenia lor s-a transformat rapid într-o ceartă de familie difuzată în direct. Moment de tensiune, decembrie 2023. Parlamentul României. Locul unde legile se dezbat sau, mai nou, locul în care telefoanele zboară și palmele devin subiect de știri. Diana Șoșoacă l-a acuzat pe Simion că i-a aplicat o corecție și a făcut telefonul să zboare mai repede decât promisiunile electorale neonorate. Simion evident că a negat, dar a fost unul dintre puținele momente în care și-ar fi dorit să păstreze tăcerea. Două stele paralele. Și dacă bătaia din Parlament nu vi se pare că era suficientă, cei doi s-au acuzat reciproc că au distrus ideea unei coaliții suveraniste. De fapt, totul s-a transformat într-un concurs de cine este adevăratul patriot și cine este trădătorul suprem. Ca spoiler, amândoi s-au autodenunțat ca victime, iar suveranismul a rămas cu buza umflată.
Ca să pună și cireașa de pe tort, Șoșoacă l-a acuzat pe Simion că ar fi negociat cu Marcel Ciolacu de la PSD. Da, acel PSD pe care Simion l-a atacat de dimineața până seara, dar pe care l-ar suna dacă ar avea nevoie de o favoare. Adică l-ați mai văzut cumva pe Simion în ultima vreme atacând PSD-ul? Nu prea. Oare o fi fost adevărată această poveste cu Simion și cu PSD-ul? Asta nu putem ști. Dar ce putem ști cert este că prietenia dintre Șoșoacă și Simion a fost la fel de stabilă ca promisiunile lui Simion cu casele la 35.000 de euro. Să vă mai spun că cei care au semnat pentru case sunt și cei care apar pe listele electorale a lui George Simion. Chiar și cei morți. Mi-au cerut să trec și morții pe foaie și am zis că nu mi-asum chestia asta. Directiva a venit de la două persoane care sunt de la urmă. Ok, trecem la episodul Eu cu Ponta niciodată, sau poate George Simion, eternul luptător antisistem, a fost surprins la braț cu Victor Ponta, unul dintre cei mai emblematici oameni ai sistemului. Ce faci, șobolanule? Șobolanule! Ei, tu ești de vină, șobolanule, pentru faptele prescrise! Da, exact același Ponta pe care Simion l-a atacat virulent în trecut, ori fi schimbat rețete de sarmale. Cine știe? Ironia este că Simion și-a construit imaginea pe baza luptei împotriva vechiului sistem, iar Victor Ponta este exact definiția vechiului. Dar când interesul dictează, principiile devin din nou flexibile. Pe scurt, încă o față din cele 1000 de fețe al lui Simion. Trecem la capitolul revoluționar pe Facebook sau instigator de profesie. Cei care au comis lovitura de stat ar trebui jupuiți în piața publică pentru ce au făcut. Să-ți bagi joc așa de democrație. George Simion, acest Robin Hood modern cu microfon în loc de arc, a reușit să transforme orice protest într-un spectacol. De la huiduieli teatrale la îmbrânceli strategice, totul pare să fie un plan bine pus la punct. Problema, autoritățile par să nu fie la fel de impresionate de show-ul său. Acum, omul nostru a ajuns să fie vizat de o anchetă penală pentru instigare la violență. Simion și Horațiu Potra sunt vizați de noi dosare penale după protestele violente de seara trecută. O simplă neînțelegere, o conspirație împotriva eroului nostru național sau doar consecințele unui politician care crede că democrația se face cu pumnii strânși, nu cu argumente. Cert este că între un discurs patriotic și o îmbrânceală accidentală, linia dintre lider și instigator devine tot mai subțire. Cine știe, poate că viitorul României nu stă în urele de vot, ci în mulțimile agitate la comandă. Marcel Ciolacu, trebuie să pleci acasă! Marcel Ciolacu este coautorul lovirii de stat din 6 decembrie. Episodul 537 din cele 1000 de fețe ale lui Simion. Prieten sau dușman cu Rusia? La început, Simion era un fel de artist al ambiguității. Când venea vorba de Rusia, părea că se uită cu nostalgie spre est, că privește cu suspiciune spre vest, un fel de dans geopolitic pe sârmă, fără plasă de siguranță. Nu era nici pro, nici contra. Un maestru al ezitărilor bine calibrate. Dar, cum politica este mai imprevizibilă decât vremea din București, vine și momentul în care Călin Georgescu, cunoscut pentru simpatiile lui pro-ruse, este eliminat din cursa prezidențială. Șansa României este înțelepciunea rusească. În Donbassul existent astăzi, 80% de acolo sunt ruși și Rusia nu este o țară lașă și sigur își va proteja compatrioții. Brusc, Simion își asumă că Rusia nu este periculoasă. De la hai să nu ne grăbim cu etichetele, trece la Rusia nu a influențat cu nimic alegerile din România, într-o metamorfoză mai rapidă decât schimbarea anotimpurilor din România. Ce s-a întâmplat? Să fi fost o revelație subită, o nouă carte citită, o vizită la un ghicitor geopolitic sau doar un costum de principii, perfect croit pe măsura intereselor momentului. Cert este că pe măsura vântului interesului electoral, Simion își ajustează busola morală cu o precizie demnă de un navigator oportunist. Episodul Naționalismul de export. Când vine vorba de naționalism, George Simion nu se interesează doar de plaiurile mioritice. Nu!
El își dorește să fie un patriot internațional. Un fel de globalist, antiglobalist, dacă ar exista. Așa că și-a făcut bagajele și a pornit printr-un turneu de socializare prin Europa, unde s-a lipit de frații Italiei, Partidul Giorgiei Meloni și Forță și Justiție din Polonia. Oficial pentru că împărtășesc aceleași valori. Neoficial pentru că o alianță cu partidele suveraniste europene dă bine în CV. Și mai asigură și niște invitații la evenimentele fancy, unde se discută despre identitatea națională la un bufet suedez. Ironia, în timp ce acuză Occidentul că ne vrea răul, merge să bată palma fix cu politicienii occidentali care fac același joc de putere în țările lor. Dar asta nu contează când vine vorba de principii. Nu avem principii când vine vorba de George Simion. Acest individ știe exact cum să le îndoaie ca să-i vină mânușă. Deci patriot, da, dar la export. George. Yes. Good luck. Bocalupo. Bocalupo. Și între timp îți amintești și o să dai un like și să te abonezi la canal, exact cum zice și husa mea de la Mobilfox, și dacă vrei și tu o husă ca aceasta, găsești un link în descriere și o reducere din partea mea. Trecem la următorul episod, controversele legate de alegerile prezidențiale. Eu nu candidez. Eu îmi țin promisiunea făcută față de poporul român. Alegerile prezidențiale din România s-au transformat într-o piesă de teatru politic, cu răsturnări de situații mai rapide decât schimbările de scenă dintr-o piesă de amatori. După descalificarea lui Călin Georgescu din cursa prezidențială, momentul în care acesta a anunțat că îi susține pe Viorel și pe Vulpița, a fost primit cu aceeași uimire ca atunci când descoperi că antagonistul dintr-o telenovelă este de fapt fratele protagonistului. George Simion, cât și eu, Ana Maria Gavrilă, ne vom depune candidaturile. Avem nevoie de voi să fiți alături de noi. Deodată, electoratul s-a trezit într-un joc de oglinzi. Susținerea lui Georgescu a ridicat întrebări incomode despre integritatea procesului electoral și ce înțelegeri s-au făcut în culise. Să fi fost vorba de o înțelegere bine tălcuită sau doar o încercare de a rămâne în lumina reflectoarelor. Oricum ar fi, publicul a fost lăsat să speculeze, în timp ce Simion și Gavrilă au zâmbit misterios ca niște personaje care știu finalul sezonului, dar nu vor să-l divulge. Într-o politică în care realitatea bate de departe ficțiunea, alianțele de ultim moment și jocurile de culise par să fie regula, nu excepția. Ajungem la episodul epurărilor interne, curățenia de primăvară din Aur. Se pare că Simion a decis el la un moment dat că pentru a menține ordinea în partid trebuie mai întâi să facă curățenie, iar măsurile au fost sau au încercat să fie ascuțite. Încercările de excludere a unor membri precum Claudiu Târziu sau Dan Tănasă nu au trecut neobservate. Domnule președinte, nu știu dacă să râd sau să plâng să-i văd pe apărătorii curcubeului că ne vorbesc nouă de apărarea României. Mulți spun că Simion își consolidează controlul asupra partidului, dar pare mai degrabă o companie privată, nu o formațiune politică. E ca și cum s-ar fi făcut inventarul și s-ar fi decis că unele piese nu se mai potrivesc în puzzle. Dar partea cea mai savuroasă vine din conflictul cu Mihai Lasca. Președinte Simion, dar de ce s-a abținut grupul AUR, domnule, dacă iubim pacea? De ce s-a abținut? Nu suntem de acord. Deși trecutul lui era foarte bine cunoscut atunci când a fost primit în Aur, Simion a decis să-l arunce peste bord abia când lucrurile au devenit incomode. E ca și cum ai descoperit că laptele era expirat abia după ce l-ai băut. Cert este că atmosfera din Aur începe să semene tot mai mult cu Survivor, doar că eliminările nu sunt făcute prin votul publicului, ci direct de Simion. În ritmul ăsta, în curând, s-ar putea să rămână doar el pe insulă. Trecem la un alt episod de acuzații privind colaborările cu serviciile secrete. Într-un alt episod palpitant din cele 1000 de fețe al lui Simion, apar informații cum că acesta ar avea legătură cu serviciile secrete. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Mai mulți politicieni și jurnaliști susțin că Simion nu ar fi un simplu jucător politic, ci un proiect controlat menit să țină în frâu mișcarea naționalistă. Cum a fost de fapt și mișcarea 2012, la care acest huligan împingea din mulțime adevărații naționaliști care credeau în această mișcare, el de fapt vrând să trezească antinaționaliștii. Dacă Simion chiar are o linie directă cu serviciile secrete, și chiar are, vă zic eu, atunci trebuie să recunoaștem că scenariul este demn de un thriller politic. Imaginează-ți cum într-un birou obscur, niște personaje în costume gri trag sforile și decid ce față să îmbrace Simion la următoarea conferință de presă. Evident, susținătorii lui vor respinge aceste acuzații, catalogându-le drept simple manevre de discreditare. Altă față lui Simion, finanțarea misterioasă Aur. Banii nu au miros, dar uneori au accent. Deși Aur susține că se finanțează doar din donațiile susținătorilor, investigațiile jurnaliștilor au scos la iveală niște fire roșii, care duc în niște direcții
Ce credeți? Neașteptate. Pe scurt, în spatele cortinelor aurite se ascund niște umbre mari și niște conturi bine alimentate din surse neclare. Zvonurile despre sprijinul financiar venit din partea unor grupuri de interes obscure, inclusiv din Rusia și din rețele suveraniste europene, au mai adăugat o notă de thriller geopolitic. Dar dumneavoastră știți că lipsește un roșu. Știi ce s-a vorbit despre Moldova acolo? Aveți aici? Lasă-mă, George, că degeaba ai tu tricolor acolo dacă tot pentru Moscova lucrezi. Lucrezi pentru Moscova, domnul Rodeanu? Da. Tot alte interese reprezinți. Nu te mai dau mare patriot. Da? Da. Da, mă. Interesant. Știi ce s-a vorbit despre Moldova? Știi cum s-a pus problema mai devreme? Păi Moldova să lucrăm împreună. Dacă este să dăm crezare acestor speculații, Simion s-ar putea să nu fie doar un lider naționalist spontan, ci o piesă de șah pe tabla unor jucători din umbră. Totuși, Aur ne asigură că totul este curat, chiar dacă mirosul de influență externă persistă. Ipocrizia privind unirea cu Republica Moldova încă o față a lui Simion. Dacă ar exista un premiu pentru dublu discurs în politică, George Simion ar avea deja un raft plin. În timp ce se prezenta ca un frecvent susținător al unirii României cu Republica Moldova, vreau unire, eu nu vreau să finanțăm de la bugetul de stat, de la contribuabilii români, pe unii care creează separatism. Simion a fost surprins având relații surprinzător de calde cu niște politicieni moldoveni ce aveau simpatii pro-ruse, exact genul ăla de prieteni care îți ridică întrebări privind unionismul afișat. Mai mult de atât, evenimentele unioniste organizate de Simion par a fi extrem de bine sincronizate cu perioadele electorale, de parcă dorința de unire devine brusc mai puternică atunci când apar sondajele de opinie. Această coincidență le-a dat senzația multor observatori că costumul purtat de Simion este unul electoral, strategic pentru a atrage mai multe voturi. Ajungem la controlul total asupra Aur și lipsa de democrație. Dacă Aur ar fi o corporație, Simion ar fi CEO-ul care nu se consultă niciodată cu Consiliul de Administrație. Pentru că, surpriză, Consiliul nu există. Acuzat că tratează partidul ca pe o afacere personală, Simion a reușit să transforme Aur într-o structură rigidă, unde doar el are drept de veto. Liderul Aur a desfințat fără remușcări organizațiile locale care nu-i cântau în strună, înlocuindu-le rapid cu alți oameni de încredere. Astfel, partidul s-a transformat într-o rețea de loialitate personală, în care meritocrația a fost înlocuită cu obediența. Iar dacă cineva îndrăznește să conteste linia oficială, riscă să fie scos din schemă mai repede decât un postac de pe Facebook. Populismul și manipularea emoțională. Un joc cu două fețe. Cei drept, Simion știe să joace cartea omului simplu, dar cu un as bine ascuns în mânecă. Eu știu că se poate, că orice se poate, așa că am trasat direcțiile, am spus ce vreau, câte case vreau și am marele noroc că am strâns peste 300 de voluntari în această săptămână care au muncit fiecare unde au putut, la lopată, la roabă, la bucătărie, au curățat cartofi. În fața mulțimii pozează în outsiderul care luptă împotriva sistemului corupt. Dar culisele spun o altă poveste. Una în care omul de rând este de fapt o piesă pe o tablă de șah a unor interese mult mai mari. Legăturile sale cu oameni de afaceri influenți nu prea se potrivesc cu imaginea de tribun al poporului. Temele naționaliste sunt folosite ca un trigger emoțional. Dați-mi ceva concret de la dumneavoastră. Hrană, apă, energie. Asta o să scriu și pe tablă. O combinație de patriotism și frustrare, servită strategic atunci când sondajele o cer. Între discursurile despre nevoia de a apăra identitatea națională și îmbrățișările cordiale cu elitele din umbră, Simion pare să fie campionul absolut al dublei măsuri. Publicul împărțit între fanii dedicați și cei care încep să vadă că omul antisistem are de fapt acces VIP la sistem. Într-o concluzie, România încotro. Cele 1000 de fețe ale lui Simion ne învață o lecție clară. Nu orice discurs populist și strigăt naționalist înseamnă o soluție reală. România are nevoie de lideri care se inspire prin competență și viziune, nu prin teatru ieftin și jocuri de culise. Ai înțeles, Georgică? Nu știu! De ce? Nu știu! Cum așa? Nu știu de asta! Este foarte ușor să te lași prins în mrejele unei retorici care flatează emoțiile. Dar o țară nu se construiește și nu se conduce pe baza unor scandaluri și a unor promisiuni goale. Poate că este timpul să privim dincolo de spectacol și să cerem mai mult de la cei care ne vor votul. În fond, o Românie puternică nu are nevoie de 1000 de fețe. Are nevoie doar de o singură direcție corectă. Iar tu, dacă ai rămas până aici, vreau să-ți mulțumesc că ai urmărit clipul acesta până la final. Te rog să-i dai un like, să te abonezi la canal pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Chiar acum puteți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc. Iar dacă vrei și tu să faci parte din ei, o poți face pe linkul din descriere sau din secțiunea Alătură-te. Ție îți mai spun că ai evitat să fii dezinformat pentru că ai urmărit situația dezorientării, iar până data viitoare, stay safe!